Am văzut această rețetă la Jamie Oliver și de atunci a trebuit neapărat să o încerc. Acestea sunt ingredientele pentru această rețetă. Pentru început am pus carnea tocată într-un bol încăpător, am adăugat și linta scursă foarte bine și pasta de curry. Sfatul meu este să nu omiteți acest pas pentru că această pastă îi dă o savoare specială acestei rețete. Am amestecat totul foarte bine până ce am obținut o compoziție omogenă. Dacă mi-aduc aminte bine, rețeta originală avea carne de miel, însă eu am optat pentru carne de vită de această dată. Când totul este bine omogenizat, am împărțit în 6 și am format chiftele de mărime potrivită. Le-am așezat într-o tavă termorezistentă, apoi am înțepat ardeiul iute cu o furculiță din loc în loc și l-am așezat în tavă. Am dat totul la cuptor pentru 20 de minute. Când timpul a trecut, am scos tava din cuptor și am înlăturat ardeiul iute și chiftelele. Nu trebuie neapărat să faceți asta, însă eu am vrut să amestec bine totul. Am adăugat o cană de orez basmati, am pus și puțină pastă de curry, însă puteți lăsa orezul simplu dacă doriți. După aceea am turnat și 2 căni de apă fierbinte. Am amestecat bine și am pus chiftelele la loc în tavă. La final am așezat și cuburile de spanac congelat, ardeiul iute și am acoperit totul cu folie de aluminiu. Tava a intrat la cuptor la foc mediu pentru 20 de minute. Când timpul a trecut, am amestecat ușor ca spanacul să se împrăștie puțin în tavă, am acoperit din nou cu folie de aluminiu și a intrat la cuptor din nou pentru 20 de minute. La final am pus puțin iaurt grecesc și am îmbrăcat ușor fiecare chifteluță în mango chutney. Nouă ne place foarte mult, așa că am folosit destul de mult. Este o rețetă super specială, absolut delicioasă și se face foarte ușor. Sper să o încercați și voi. Poftă bună!